Bine ați revenit, sunt următorii Minecraft Pocket Edition. Acum, îmi cer mii de scuze. N-am văzut că s-a întrerupt videoclipul. Din greșeală. A apărut ceva, n-am citit ce e pe acolo. Dar, acum știu ce este bine. Acum, am adunat niște iteme pentru o casă nouă. Ne-a trebuit o casă. Și mina am găsit o grămadă de fier. O grămadă. Deocamdată punem itemele în cofere. În for de hârtie să mai încerc să mai facem pomi. Mai trebuie pomi mulți. Foarte mulți. Încă mai crescut din ei. Nu plus că am plantat cam mulți. Nu aici. Aici. Mai încerc. Aici. Nu aici. Nu aici. Avem 2. Unul aici. Și ultimul punem aici. Îmi trebuie o lopată să adunăm la nisip. Trebuie cam mult nisip pentru podea. Dar nu simt așa de lucrat. Deci pentru geamul în plus. La o grămadă. Nu știu cât. Trebuie o grămadă. Foarte mult. Cât ați voi lipsit, am adunat vreo cam 10 bucăți, mi se pare. Și nu m-am dus după aur. M-am gândit să-l las deocamdată în altă filmare, dar nu cred că nu mă duc în asta. Mai ales să fac o casă. Mișto. Poate nu fac toată, pentru că am uitat să iau nisip. Trebuie cam mult nisip. Foarte mult. Cred că ne ajunge. Ne ajunge. Ne ajunge, clar. Mai una. Fac pe aici, pe undeva. Voi pune podeaua. Mai fac pe aici să avem un loc. Mai trebuie o lopată. Dar voi face imediat pe aia. Mi-e foame, hai să mâncăm ceva. Trebuie un crafting. Nu e bun. Trebuie 4 bucăți de piatră. Trebuie punem. Trebuie cam vreo gândesc. Rămânești pentru cred că ne ajunge. Era asta. Mă ceva. Mă voi duce după aia dacă ne mai trebuie. Atât, hai să mănânc o bucată, 2 bucăți de bețe și unul de vom duce să facem poteava. Nu sunt sigur cât de mare vreau să fac, dar avem timp, vreau
2 zile. Pentru casă. Două zile cred că nu ajung. Cam mare, dar nu ce multe. Ce zice? Dacă aveți alte idei de casă, să-mi spuneți. Trimiteți-mi o poză. O poză mișto. Dacă e faină, fac una de aia. Dacă nu, îmi cer scuze, dar nu pot. Trebuie să găsești ceva mai fain. Pentru casă. De deocamdată fac asta. Trebuie un loc unde facem să o extindem. Avem prea puțin loc. Nu ajunge 20 de bucăți și mă voi duce să mă iau. Și dar nu vreau să îl bag. Uite că ne mai trebuie. Mă duc după nisip. Uite ce ne-au găsit, nu știu dacă ne trebuie. Să mă duc nisip. După un târnăcop. Acum ne vom duce după târnăcop. Doar cu apele ne ajung. Hai să vedem. Da, uite, asta e și bună. Da, fix de toate. Ce ne trebuie mai mult? Ce ne trebuie mai mult? Nu de toate. Acum mă aduna. Cred că ne va trebui cam mult. Dar nu-i bai. Facem repede. Adunăm tot ce ne trebuie imediat. Dacă trece timpul una, două, da. E că nu are mare parte din casă. Podea din casă, nu casă. E frică că rămân blocată aici. E că ne ajunge 5, nu. Mai iau. Așa rămâi tu blocat. Să aveți grijă mereu la chestia asta. Nu rămâneți blocați. Mai vin cu 50 de bucăți. Mai pun pe aici. Sper să ne ajungă, dar nu sunt. Că am luat mai mult pământ. Cred că ne trebuie mai mult. O să mă rămân o grămadă din el. Nu terminarăm. Aproape îl terminarăm. O să ne mai trebuie. Dar măcar podea în primul episod. Sau nu știu ce vom face. Ne trebuie mult. Și tavanul va fi din piatră. Nu mai avem. Să mai facem. Numai 6. Cel puțin. Dar și ăsta e fain, dar stăm prea mult pentru el. O să mai punem. Se face noapte. Noroc am pat. Mi trebuie o lopată. Și când voi termina podea, atunci voi termina și videoclipul. Chiar fix atunci. Trebuie un cod de lemn prelucrat.
2 pune ajung. Iau bucată de piatră. Așteptăm cu sabia în mână. Așteptăm. Mă bag în pat. Mă scol. Mă duc. Da. Să iau mai mult nisip. Mă duc și eu și ce mai trebuie. Dacă nu știu ce mai trebuie, dar nu mult nisip. Trebuie mult. Mai ales pentru geamuri. Dar cred că ne ajunge asta de pe aici. Dacă nu ne ajunge, mă duc și pe altundeva să mă iau. Dar cred că ne ajunge. Îmi fac eu dita mai vila. Acum facem așa mai mici. Începem după aia mai mari. Adică în dată cred că e singura casă care facem și în punguri, facem modele. Până la urmă, nu știu când. Acum cred că ajunge când e tot la rând. Are o grămadă. Peste un stec coi. 2 stecuri, cred că ne 32 de bucăți. Să vedem. Nu-i tot la rând. E pe aici. Merge și pe aici mai. Avem 2 stecuri și bine. Mă duc înapoi. Fac podea și când voi termina podea, voi termina și videoclipul. Și când vă veți veni voi, voi face și cred că voi pune până atunci pereți, să ori acoperiți și până atunci, nu știu. Nu ajunge. 16 bucăți. Dacă nu mai fac. Mai sunt câteva secunde și gata. Mai trebuie. Mai fac. Ne ajung 12. Ne ajung. 1, 2, 3. Pa, la revedere, ne vedem la episodul